Pescărușii unde sunt aici? Ia aud, dar nu-i văd. Burnițează. Ce frumos e acolo, Cătă. Nu? Păi și stai un pic aici acum, înseamnă că... Și cum coboară lumea, fac? Seara poate doar, nu? Da. Acolo stăm la hotelul ăla. Super tare. Ua! Ua! Super, super, super. Pescăruși. O grămadă sunt. Steagul Astoriei. Se văd pietrele astea. Câtă ar trebui să vadă de acolo, așa? De acolo? Da, dar cred că nu s-ar rămâne, că pe el nu o lasă. Pe asta zic. Că deja s-a făcut așa lumină, dar